Ușa a zăbovit o clipă sub presiunea brațului lui Frank, apoi s-a deschis cu un pocnet, iar el a intrat încărcat cu sacoșe pline de cadouri și cu zâmbetul acela larg și cald pe care l-aducea întotdeauna în ajunul Crăciunului. Venea direct de la aeroport și nu ne mai văzusem față în față de aproape 3 ani. Ochii au colindat încăperea împodobită, draperii albe și strălucitoare, masa aranjată cu fețe de masă care sclipeau sub luminițele bradului. Dar, deodată, zâmbetul i s-a ghemuțit pe față. S-a poticnit în prag, ținând încă o sacoșă în mână, și a țintit privirea spre masa din sufragerie. În jurul ei stăteau Eric, fiul meu, Melisha și familia ei întreagă. La capetele mesei, Brenda și Gary, părinții miresei, pe scaunul meu preferat, sora ei, Jessica, râdea zgomotos. Oaspeții mâncau, beau vin și zâmbeau de parcă totul era faieresc și cotidian. Frank a scăpat pe jos o sacoșă. Sunetul a stârnit o clipă de tăcere, toți s-au întors la el. Eric și-a ridicat paharul cu un zâmbet stânjenit, iar Melisha nici măcar n-a găsit de cuvință să-l privească. Fratele meu a pășit în față, fălcile i s-au încleștat, făcându-i nodurile mâinilor albe pe mânerele sacilor. Cu vocea răgușită, abia un șoaptă care a tăiat aerul. Unde mi-e sora? Nimeni nu a răspuns. Brenda mesteca frugal, Gary a sorbit vinul cu nonșalanță, iar Jessica chicotit stângace. În cele din urmă, cu un soi de mândrie prost înțeleasă care mi-a frânt inima cu doar 2 ore înainte, Eric s-a ridicat și a spus: Am dat-o afară pe mama. Soția mea nu o suportă. A rostit asta ca și cum ar fi săvârșit o faptă de eroism. Melisha a dat din cap, mulțumită, ștergându-și colțul gurii cu șervetul de îmbrodat de bunica mea, pe care îl scoteam doar în ocazii speciale. Frank a privit masa câteva secunde, apoi a așezat sacoșele pe covor cu o precizie rece, aproape înfricoșătoare prin calmul ei. Și-a scos paltonul, l-a pliat cu atenție și l-a aruncat pe spătarul canapelei. Fără să se uite înapoi, s-a îndreptat către mine. Mă găseam colăcită pe vechea canapea pe care o adusesem din casa noastră cea dintâi, înfășurată într-o plapumă ponosită care nici măcar pentru câine nu mai era bună. Ochii mi erau umflați de plâns, părul zburlit, iar pe mine încă mă învelea șorțul pătat cu untură, semn al dimineților petrecute gătind în zadar pentru o cină la care nu aveam voie să particip. Frank s-a plecat deodată și s-a așezat în genunchi în fața mea. N-a rostit un cuvânt, doar mi-a pus palmele calde peste mâinile mele și a strâns ușor. Atunci am auzit pași în grabă pe scara interioară. Melisha a apărut pe trepte, rochia ei corai fluturând în urmă, cu privirea speriată când a prins conturul lui Frank. A luat și geanta de pe pantofar și a fugit în noapte. Eric n-a mai avut același noroc. Fratele meu s-a ridicat încet, s-a întors spre masa unde stătea fiul meu și, în privirea aceea de o liniște nemiloasă, am știut că acest Crăciun nu se va încheia deloc așa cum își planificase Eric. Ca să înțelegeți cum am ajuns să zac pe canapeaua mea, în timp ce străini petreceau în apartamentul meu, trebuie să mă întorc cu 3 ani în urmă, când totul a început să se prăbușească. Marțea dintr-o lună de aprilie, soțul meu a murit, fără niciun dram de scenariu, fără un rămas bun îndelungat. Pur și simplu a făcut un infarct masiv în timp ce uda trandafirii din grădină. Avea 67 de ani, eu 66, și ne bucuraserăm de 42 de ani de căsnicie. După aceea, casa mi s-a părut imensă, fiecare cameră era plină de ecouri, iar fiecare colț ascundea amintiri dureroase. În fiecare duminică, Eric, fiul nostru, venea să mă vadă, iar Melisha își agăța mereu privirea critică pe mobila veche, pe fotografiile de pe pereți și pe grădina pe care nu mai puteam să o întrețin singură. Zâmbea politicoasă, însă ochii ei cercetau totul, mereu evaluativ. La 6 luni după înmormântare, într-o miercuri seara, Eric a apărut fără să anunțe. Îl văzusem ultima oară plin de încredere. Acum era palid, cu privirea speriată pe care o mai avusesem doar când avea 12 ani. S-a așezat la insula din bucătărie, iar eu i-am pregătit o cafea. Melisha a rămas în sufragerie, cu ochii lipiți de ecranul telefonului. Mamă, suntem într-o mare încurcătură, mi-a șoptit el tremurând. A urmat mărturisirea. Investise toți banii adunați într-un startup de electronice cu un prieten, iar prietenul fugise cu toată suma. Acum datora $120.000, iar banca amenința cu executarea celui puțin prețuit condo de care aveau grijă. Mai mult, spuseseră că Melisha e însărcinată, un zvon care avea să se dovedească minciună. Fără să ezit,
Am decis să vând casa în care crescusem cu atâția flori și amintiri. Am aflat că valoarea ei era de $300.000, dar am acceptat $280.000, ca să ajung rapid la bani și să-l scot pe Eric din necaz. I-am dat toți cei $120.000 pe care îi datora. Restul, $160.000, l-am investit într-un apartament cu 2 camere, mai mic, mai întunecos, dar noua mea casă. Așa credeam atunci. Primele luni au fost liniștite. În seri de vineri, Eric și Melisha veneau la cină. Ea lăuda mâncarea, apoi lăsa jumătate pe farfurie, iar Eric mă ajuta cu punga de cumpărături. Părea că totul revine pe făgașul normal. Apoi au început vizitele surpriză. În fiecare marți după amiază, fără un telefon în prealabil, apărea o Melisha relaxată, cu mama ei, Brenda, pe post de invitată specială. Cele două își instalau scaunele în living și vorbeau ore în șir, de parcă nu m-ar fi văzut deloc. Brenda fuma țigări în apartament, în ciuda rugăminților mele repetate. Nu fi dramatică, Linda, e doar un fum, îmi reamintea ea cu nepăsare. În curând, Melisha s-a apucat să-mi redecoreze spațiul, a mutat fotografiile, a schimbat pernele, a redenumit colțurile. Într-o zi, m-am întors de la farmacie și am găsit 3 din plantele mele, cele pe care le îngrijisem cu drag timp de 15 ani, aruncate la gunoi, pentru că erau urâte și demodate. Atunci mi-a devenit clar că liniștea pe care o visam în mica mea locuință urma să fie un vis tot mai greu de atins. Încercam să fac un bine, îi spunea Melisha într-o zi lui Linda, reproșându-i că locuința trebuia să arate mai modern. În momentul acela, încurcată și ofensată, Linda abia își recunoștea vocea. Eric, de ce trebuie mereu să faci dramă? Și-a dat seama, pentru prima oară, că îl pierde pe fiul ei. Însă nu avea încă nici cea mai vagă idee cât de adâncă avea să fie această prăpastie. 3 luni după ce s-au mutat în noul apartament, sâmbătă dimineața, Melisha a sunat la ușă. Ținea în mână o cheie și zâmbea complice. Uite, cheia mea, a casei tale. Ți-a dat-o Eric. Pentru ea părea cât se poate de faiersc. Avea acces oricând, fără să o deranjeze pe Linda. A pășit fără jen în bucătărie, a deschis frigiderul și și-a turnat un pahar de suc, același suc pe care îl cumpăraseră împreună. A înghițit totul pe nemestecate, a lăsat paharul murdar în chiuvetă și, trecând turist, a anunțat: părinții mei vin vineri la cină. Gătește ceva bun. N-a fost rugăminte, ci poruncă. Ajuns în pragul disperării, Linda l-a sunat pe Eric. Vocea lui răsuna în fundalul unui birou aglomerat. Râsete, apeluri telefonice. Mami, acum sunt la muncă. Soția ta are o cheie la mine și nu mă amintesc să ți-o fi dat. Pauză. Doar un suspin lung, iritat. Ba da, i-am dat-o, e soția mea, mami. Care-i problema? Problema e că aici e casa mea, Eric. Nu poate intra nimeni când vrea. Mami, exagerez totul. Dacă se întâmplă ceva cu tine și trebuie să intrăm. Vocea i s-a stins sub zângănitul telefonului. A închis apelul înainte să răspundă. Ziua cea mare a sosit, vineri. Au apărut imediat Brenda, Gary și fiica lor, Jessica. Au intrat în hol ca niște stăpânii. Brenda și-a cucerit fotoliul preferat, cel cu capitonaj oliv, moștenit de la mama lui Linda. Gary a prins televizorul la volum maxim, astfel încât pereții au început să tremure, iar Jessica s-a înfruptat din borcanul cu fursecuri, fără să întrebe. Cina e gata? A verificat Melisha din priviri, de parcă masa nu ar fi fost deja pregătită. Linda tocmai terminase de aranjat un pui la cuptor cu cartofi, salată proaspătă, orez pilaf și un tort 3 leacuri pentru desert, 4 ore de muncă și vesela de sărbătoare, porțelanul pictat cu flori, darul de la soțul ei pentru aniversarea a 20 de ani. Toate sunt în regulă, i-a întrebat-o, cu un surâs strălucitor. Perfect, ei au răspuns în cor. Mama, tata, Jessica, haideți la masă. S-au așezat toți cei 5. Însă Eric a intrat pe ușă doar după un sfert de oră. Și-a sărutat soția pe frunte, a îmbrățișat cu entuziasm socrii și m-a ciufulit pe obraz cu un gest scurt, fugărit. A pândit scaunele cu un ochi, părea să caute un loc pentru mine. Nu stai, mamă?
A întrebat el, turnându-și vin. Nu mai sunt locuri. Mințea. Erau 6 scaune, dar Brenda ocupa locul meu, la capătul mesei, acolo unde stau întotdeauna. Păi, mănânci după noi, în bucătărie, a stabilit Melissa, încălcită în furculiță, cu voce dulce amărui. Așa ne dăruiești și un pic de spațiu. Suntem mulți. Eric n-a ripostat. A mâncat, a râs la glumele lui Gary și a completat paharul de vin. Nici măcar odată nu și-a întors privirea spre mine. M-am sprijinit de marginea chiuvetei din bucătărie, privind cum socrii mei înghițeau cu sete fiecare îmbucătură din mâncarea pe care o pregătisem, în timp ce fiul meu se prefăcea că nu exist. Când în sfârșit au terminat, Brenda a pocnit din degete. Linda, cafea. Nu era o rugăminte, ci un ordin. Am făcut cafeaua, am servit-o și m-am apucat să spăl vasele, în timp ce ei râdeau la televizor în sufragerie. Ora era 11 noaptea și tot nu plecaseră. La miezul nopții, Brenda a căscat dramatic. Sunt obosită. Unde dormim? Melissa a arătat spre dormitorul meu. Acolo. Patul e confortabil. Am sărit imediat în picioare. Asta e camera mea. Da, dar părinții mei au nevoie să se odihnească, a insistat Melissa. Poți dormi pe canapea doar pentru o noapte, nu? Nu, am răspuns ferm. E casa mea, este camera mea și nu mă dau deoparte. Vocea lui Eric, rece și tăioasă, mi-a tăiat răsuflarea. Nu fi egoistă. E doar o noapte. E casa mea, banii cu care ai cumpărat-o sunt și ai mei, am încercat eu să mă apăr. Melissa a zâmbit complice, iar Brenda și Gary au pornit deja spre dormitor, cu Jessica cărând trolerele după ei. În noaptea aceea, am adormit în mizeria canapelei din sufrageria mea, acoperită cu o pătură subțire, mirosind a mucegai. Le auzeam chicotind din camera mea, râzând la televizor și șoptind lucruri despre mine, crezând că nu aud. Soacra ta e atât de acrită. Îți dai seama? Eric are să se ocupe de asta și o să înțeleagă care-i locul ei. Dimineața m-am trezit cu gâtul și spatele înțepenite, iar Brenda a ieșit deja din dormitor îmbrăcată cu halatul meu, cerându-mi micul dejun. Am făcut ouă, pâine prăjită și suc de portocale, dar nu s-a auzit niciun mulțumesc. Când, în sfârșit, au plecat, am intrat în camera mea și am găsit haos. Așternuturi mototolite, prosoape ude pe jos, parfumurile mele răvășite, iar pe noptieră, fotografiile soțului meu întoarse cu fața în jos, parcă voind să-i șteargă prezența din casa mea. Am sunat-o pe Eric. Soția ta nu poate să-și aducă familia aici fără permisiunea mea. Mamă, ajunge! Melissa e soția mea, familia ei e familia mea și ar trebui să fii recunoscătoare că mai vor să stea cu tine. Oricum, nu erai tocmai cea mai plăcută persoană. Recunoscătoare. Am insistat eu. Că mi invadează spațiul, dorm în patul meu și mă tratează ca pe o menajeră. Exagerez, ca întotdeauna m-a întrerupt el și închis telefonul. Nu m-a mai sunat 2 săptămâni. Între timp, Melissa venea aproape zilnic. Îmi lăsa surprize moderne, un tablou chit cu pete gri, agățat fără să mă întreb în hol, niște pernuțe galbene muștar care nu se potriveau cu nimic, o lampă gigantică, complet nepotrivită cu decorul meu. Îmi modernizez casa, spunea ea hotărâtă. Poate părea o casă de bătrână, aveam 69 de ani, recunosc, și eram bătrână, dar era casa mea de bătrână, iar nimeni nu avea dreptul să o redecoreze după bunul plac. Într-o zi de marți m-am întors de la farmacie și am găsit un spectacol bizar în sufrageria mea. Melissa și Jessica dădeau jos toate fotografiile de pe pereți. Chipuri prietenoase îmi zâmbeau din rama pozelor de la nuntă, din instantane cu Eric bebeluș și din scenele liniștite în care el își îngrijea grădina de acasă. Acum erau smulse de pe pereți și aruncate într-o cutie de carton. Ce faceți? Am întrebat, cu inima strânsă. Redecorăm, mi-a răspuns Melissa, cu voce calmă. Astea te apasă, te trag înapoi. Sunt amintiri, nu decorațiuni. În tăcerea care mi-a urcat în gât, Jessica a cotit ochii la mine și a chicotit. Nu vrem să vedem un mort de fiecare dată când venim în vizită.
Am privit cum îmi îngrămădeau 4 decenii de viață într-un morman înghesuit. Apoi le-am simțit urăcum să-mi strivească sufletul. Pentru prima dată în viață am urât cu adevărat pe cineva. N-am zis însă niciun cuvânt. Doar m-am retras în bucătărie să le las să facă, pentru mine, ceea ce părea o distrugere frumoasă. Săptămâni întregi s-au transformat în luni și apartamentul meu a încetat să mai pară casa mea. Am văzut perdelele crem dispărând și în locul lor au apărut draperii în dungi gri și albe, sterile, care mă făceau să mă simt străină. Fețele de masă clasice au fost aruncate și înlocuite cu cele din plastic modern, iar colecția mea de căni fine de porțelană a încurcat spațiul și a ajuns în gunoi, înlocuită de cănile ieftine, de supermarket. Ori de câte ori mă revoltam, îl sunam pe Eric și l-auzeam scuzând-o pe Melisha. Mamă, încearcă să te ajute. Fii recunoscătoare. Îmi închidea telefonul în nas înainte să pot spune un cuvânt. După părerea lor, apartamentul meu nu trebuia să semene cu un muzeu. Într-o vineri târzie de octombrie, când credeam că nu mai poate fi mai rău, Melisha a venit împreună cu Brenda, Gary și Jessica, toți cu valize uriașe. Stăm la voi weekendul ăsta, i-a triumfat ea, lăsându-și poșeta pe canapea. N-am găsit camere la hotel pentru nuntă, sunt scumpe. Am protestat că n-au întrebat și că nu e casa lor, dar Melisha a replicat, nu ai nevoie de invitație când e vorba de familie. A aprins o țigară în sufragerie, iar fumul s-a rotit leneș până la plantele mele, presărând cenușă peste frunzele lor delicate. Gary și-a aruncat hainele murdare pe podeaua băii, iar Jessica a golit pe capete flaconul cu șampon scump pe care îl păstram pentru ocazii speciale. 5 zile s-au transformat în lumea mea într-un adevărat coșmar domestic. Eu găteam, eu spălam vasele, eu ștergeam urmele invaziei. Și când, în sfârșit, au plecat, lăsând în urmă miros de fum și de străini, apartamentul meu răsufla greu, ca și cum își chemase la viață fantomele aproape pierdute. Picioarele mele, obosite de atâta muncă în propria casă, au căutat în gol pereții goi și draperiile reci. În acea liniște am înțeles că, uneori, ajutorul celor dragi poate fi cea mai nemiloasă formă de intruziune. Am descoperit primele urme dezastrului în momentul în care mi-am pus ceașca de cafea pe măsuța din sufragerie, urme de țigară arse pe lemn, iar covorul și-a pierdut culorile sub petele de vin roșu. Cea mai nouă lenjerie de pat, abia cumpărată cu o săptămână înainte, era măzgălită cu ruj și fond de ten. Inima mi s-a strâns. Am sunat-o pe Melisha, apoi pe Eric, cu vocea sfâșiată de lacrimi. Ei mă tratează ca pe o menajeră în propria mea casă. Doar câteva zile, mamă. E familia mea, n-ai de ce să te superi. Familia soției tale. Am izbucnit eu. Știi ceva? Sătulă sunt. Sătulă de plângerile tale constante, de atitudinea ta. Vocea lui Eric a răsunat rece la celălalt capăt al firului. Melisha are dreptate. Ești o femeie amară, incapabilă să mă lași să fiu fericit. Fericit, am șoptit eu, neîncrezătoare. Fericit, când soția ta mă calcă în picioare? În noaptea aceea, am plâns până când durerile din piept mi-au oprit lacrimile. M-am întins pe canapeaua din apartamentul care parcă nu mai aparținea, înconjurată de lucruri pe care nu le alesem eu, și m-am întrebat cu uimire, când anume mi-am pierdut casa. Luna noiembrie a sosit rece și cenușie. Într-o zi de luni, Melisha a bătut la ușă fără să anunțe, cu zâmbetul ei studiat. Îi facem Thanksgiving la tine. Vor veni vreo 20 de persoane, toată familia mea. Ne iese mai ușor decât la noi, apartamentul lor e prea mic. Am eitat. Eu nu pot găti pentru atâția oameni și nici nu am loc. Ești nu te îndrăgosti de bucătărie, mamă. Mama și cu mine ne ocupăm de mâncare. Tu doar stai cu minte și lași totul pe mâna noastră. Cu un oftat arogant, m-am retras în colțul meu de sufragerie. Ziua de Thanksgiving a fost un coșmar. 19 fețe necunoscute, veri, mătuși, unchi, prieteni, au invadat fiecare centimetru pătrat al apartamentului. Au râs, au vorbit cu voce tare, au vărsat mâncare pe covor. Un copil mic și-a vărât palma în paharul cu suc de struguri și a lăsat un lacăt mov pe tațeria canapelei, fără ca cineva să șteargă. Eu am rămas în bucătărie, spălând vase care păreau a nu se mai termina, în vreme ce Eric stătea în mijlocul petrecerii, vesel, atragând toate laudele. Nici măcar odată nu a ridicat ochii să mă întrebe dacă am nevoie de ajutor. Când, în cele din urmă,
S-au dat jos de pe canapea la 2 dimineața, m-au lăsat în urmă un apartament strânțuit, pahare sparte, farfurii murdare, urme de sos pe pereți și o baie inundată, pentru că apa a curs continuu dintr-un robinet uitat deschis. Mi-au trebuit 3 zile de curățenie asiduă ca să readuc totul la normal, perioadă în care nicio vorbă, niciun telefon de la Eric. Luna decembrie a venit cu veștile cele mai dure. Melisha a descins din nou, fără să bată, și a anunțat triumfătoare: "Își facem Crăciunul tot aici." Și de data asta vine familia întreagă, cu cină completă. Eric a fost de acord. "Nu pot, nu după ce am trecut prin ce am trecut de Thanksgiving. Ești nu discuție, mamă." Așa se va întâmpla. Apoi a izbucnit într-un râs tăios, care mi-a încremenit sângele. "E casa ta, Linda? Hai să fim serioși. Eric plătește utilitățile, internetul, cablul, cumpără jumătate din mâncarea ta. Te ține în casă din mila lui, așa că ar trebui să fii recunoscătoare că îți mai îngăduim să stai aici." Și a plecat lăsându-mă singură, cu lacrimile rece închegate de indignare. Înainte să apuc să răspund, ea plecase deja, lăsând în urmă cuvinte care îmi sfâșiau stomacul ca niște cuțite. În noaptea aceea am sunat-o pe Frank, fratele meu, singura rudă care mai rămăsese. Locuia în Texas, la peste 1000 de mile distanță. De 3 ani nu ne mai văzuserăm. Pandemia, serviciul, viața pur și simplu ne tot despărțiseră. "Frank, trebuie să vorbim," i-au ieșit cuvintele din mine cu greutate. I-am povestit totul, umilirile, invaziile, fiecare clipă în care m-au tratat ca pe un nimeni. Am plâns în telefon, iar el a ascultat în liniște. Când am terminat, vocea lui era ciudat de calmă. "Linda, vin de Crăciun. Cumpăr biletul acum. Stai liniștită, mă descurc eu. Îți promit." Nu-i spuseseam însă cea mai groaznică parte. Cu 3 zile înainte, Eric venise cu un teanc de hârtii legale, cerându-mi să semnez un act prin care să-i dau drepturi comune asupra apartamentului în caz că mi se întâmplă ceva. "Ca să fie totul mai simplu," zicea el, în timp ce Melisha zâmbea din spatele lui. "N-am semnat." "Încă nu." Dar presiunea creștea de la o zi la alta. Cu o săptămână înainte de Crăciun, Melisha și-a făcut apariția cu cutii pline de decorațiuni, nu ale mele, ci ale ei, moderne, argintii și strălucitoare. A dat jos pomul meu modest, împodobit cu globuri de familie adunate în 40 de ani, cu ornamente făcute de copiii mei la școală, cu fiecare amintire a sărbătorilor noastre. A urcat în loc o crăiască enormă, aproape atinând tavanul. "Arată mult mai bine așa," a comentat ea, înfășurând globuri oglinzi. Am strâns decorațiunile mele într-o cutie și le-am închis în întunericul unui dulap, uitate precum eram și eu. În ajun, pe 24 decembrie, Melisha a sosit de vreme cu toată turma ei. Brenda, Gary, Jessica și alți 6 oameni pe care nici nu știam. Bucătăria mea a fost revendicată în întregime. Când am vrut să ajut, Brenda m-a împins ușor. "Mai bine du-te să te odihnești, Linda. Lasă pe noi, adulții, să ne descurcăm." M-am retras în dormitor, dar Jessica a intrat fără să bată. "Am nevoie de oglinda ta ca să mă aranjez. E singura bună aici. E dormitorul meu. Doar o oră, promit. Du-te în living." Când am ajuns în living, l-am găsit pe Gary în fața televizorului, cu volumul dat la maximum, vizionând fotbal, iar canapeaua era îngropată sub lucrurile lui. Nu era niciun loc pentru mine. Așa am ajuns pe balcon, cu frigul rece de decembrie intrându-mi în oase, privind luminile orașului care răsăreau în beznă, în timp ce casa mi fremăta de glasuri străine. La ora 6, masa era impecabil aranjată. Doar că nu era masa mea, fețe de masă noi, farfurii după bunul plac al Melishei, pahare strălucitoare pe care nu le văzusem niciodată. Lucrurile mele stăteau în cutii în bucătărie, grămadă dezordonată, ca niște resturi. Mirosul cinei era ispititor, curcan fript, piure cu unt, legume glazurate, chifle aburinde. Mi se zbura stomacul. Nu mâncasem toată ziua, sperând că cineva îmi va oferi măcar o bucățică, dar nimeni nu s-a gândit la mine. Brenda a luat loc la capătul mesei, Gary lângă ea. Jessica, soțul ei și cei 2 copii și-au însușit o întreagă parte a mesei, iar rudele necunoscute au umplut restul scaunelor. Și acolo,
în mijlocul propriei mele case, am rămas o invitată nedorită la festinul lor de Crăciun. Melisha s-a așezat lângă scaunul gol al lui Eric. El nu sosise încă de la serviciu. Eu stăteam în holul bucătăriei, privind masa plină de fețe străine din propriul meu apartament. Nu stai cu noi, soacră, îi mă întrebă Melisha cu zâmbetul ei prefăcut, pe care îl recunosc de când mă știu. Nu e loc. Ah, da. Păi poți mânca mai târziu. Ți-am lăsat ceva în bucătărie, adăugă Brenda cu un râs molipsitor. Gary turna vin în pahare, copiii țipau, iar eu mă simțeam invizibilă, ca o fantomă în propria mea viață. După 20 de minute, ușa s-a deschis. Eric a intrat și-a pupat soția, i-a salutat pe socri cu un entuziasm fals, a luat în brațe nepoței soției și, când m-a zărit în prag, mi-a făcut un gest grăbit, ca și cum alunga un purice. Bună, mama! Apoi s-a așezat pe singurul scaun rămas liber, cel care mi-era al meu, și a început să mănânce. A râs la glumele lui Gary, a lăudat bucatele făcute de Brenda, a înălțat un pahar în cinstea familiei perfecte, fără să-și întoarcă privirea spre mine vreodată. Am plecat ușor spre sufragerie și am ocupat un colț al canapelei, acoperit de paltoane, de unde puteam doar să aud râsetele, conversațiile și toasturile lor. Sărbătoreau Crăciunul. Al meu, în casa mea, dar fără mine. Lacrimile mi-au curgit tăcute, fierbinți. Le-am șters pe fugă, dar n-au vrut să se oprească. 42 de ani de căsnicie, 69 de Crăciunuri în viața mea și primul pe care îl petreceam complet singură, înconjurată de oameni. La ora 9 seara, nu am mai rezistat. M-am ridicat și am mers spre dormitor, sperând la puțină liniște. Când am deschis ușa, m-am trezit cu 2 dintre copiii Jessicăi sărind în patul meu. Își scoseseră toate hainele din șifonier și jucau îmbrăcări. Rochia mea verde, purtată cu ocazia celor 60 de ani ai lui Eric, era aruncată pe podea, călcată și șifonată. Ce faceți aici? I-am întrebat, dar ei n-au luat în seamă, continuând să râdă și să sară printre hainele mele. Am coborât spre masă, căutând-o pe Jessica. Abia vin și conversa cu soțul. Copiii îmi distrug camera, am spus apăsat. Sunt doar niște copii, Linda. Lasă-i să se joace. Dar îmi distrug hainele. Of, Doamne, sunt doar haine vechi. Relaxează-te. M-am întors în dormitor găsindu-i acum cu cutia mea de bijuterii. Cercei pe care mi-a dăruit Eric la prima noastră aniversare zburau printre ei ca niște jucării. Erau aruncați și apoi călcați în picioare. Am auzit metalul cum se îndoiște sub încălțămintea lor. Atunci ceva s-a rupt în mine. Am ieșit tremurând și am căutat privirea lui Eric, care turna vin și râdea cu Gary, comentând un meci de fotbal. M-am apropiat și am spus dintr-o suflare: Eric, trebuie să vorbim acum. Mamă, sunt ocupat. Copiii Jessicăi mi-au distrus lucrurile, hainele, bijuteriile. Trebuie să faci ceva. Mamă, sunt doar niște copii. Calmă-te. Nu mă voi calma. Ăsta e căminul meu, iar soția ta și familia ei mă tratează ca pe o nimeni. Toată masa a făcut liniște. Fețele lor m-au fixat. Melisha s-a ridicat încet, cu șervețelul încă în mână. Scuză-mă. Ce ai spus? Am simțit cum mă topesc sub privirile lor. Mă tratezi ca pe gunoi, i-am reproșat, vocea tremurându-mi. Brenda a izbucnit într-un râs sec. Linda, nimeni nu te abuzează. Tu ai probleme cu împărțitul. Nu pot suporta că fiul tău a creat o nouă familie. M-am înfiorat când Melisha a pășit hotărâtă spre mine. Eu sunt familia lui. Tu ai fost, dar eu sunt acum. Eu și ai mei. Dacă nu accepți asta, poate că locul tău nu e aici. Tăcerea care a urmat mi-a sunat în urechi ca un ecou asurzitor. Eric stătea în picioare, cu sticla de vin în mână, privea podeaua. L-am chemat în șoaptă. Eric, spune ceva. A ridicat privirea. În ochii lui nu era o urmă de compasiune, doar iritare, ca și cum eu aș fi fost invitatul nepoftit. Mamă, poate ar trebui să te duci să te odihnești. Îi deranjezi pe toți. Deranjez.
Mă împingeți afară din viața mea. Ajunge, i-a tunat Eric, lovind cu palma în masă. Paharele au tresărit. Ajunge cu dramele tale. Încercăm să avem un Crăciun liniștit și tu îl strici cu plângerile tale. Plângerile mele. Mi-am vândut casa ca să vă salvez pe voi. Ți-am dat tot ce am avut, iar acum lași soția ta să mă trateze ca pe o nimeni. Îți mulțumesc pentru asta, dar nu-ți dă dreptul să-mi faci viața un calvar sau să urăști pentru că e prioritatea ta acum. Cuvintele mele au căzut grele ca pietre. El, băiatul pe care îl purtasem în pântece, hrănisem și protejasem 38 de ani, părea un străin. Ce vrei să fac? I-am întrebat, vocea sfâșindu-se de durere. Eric s-a uitat la Melisha. I-a dat din cap hotărâtă. A inspirat adânc și a rostit. Trebuie să pleci o vreme. Lasă-ne să luăm cina în pace. Fie stai în cameră, fie ieși la plimbare. Oricum, lasă-ne în pace. Să ies din propria mea casă, ea a murmurat. Mamă, te rog, nu complica lucrurile. Melisha și-a conturat pe buze un zâmbet mic, triumfător. Știam deja că a câștigat. Îmi luase fiul, casa, viața și el acceptase tacit. Fără un cuvânt în plus, m-am întors spre camera mea și am închis ușa în urma mea. M-am întins pe pat, pierdută printre resturile haotice de haine lăsate de nepoți, și am închis ochii. Mi-am amintit de soțul meu, cum niciodată nu s-ar fi dat la o parte, cum ar fi apărat cu orice preț. Am plâns pentru el, pentru mine, pentru tot ce pierdusem. La ora 23, cineva a bătut încet în ușă. Linda, a auzit glasul lui Melisha. Avem nevoie de cameră. Părinții lui Gary stau aici peste noapte. Deschide, te rog. Am păstrat tăcerea. Câteva clipe mai târziu. Bine. Eric, adu cheia. Ușa s-a deschis. Eric a pășit întâi, evitându-mi privirea. Melisha l-a urmat cu o atitudine de învingătoare. Strângeți lucrurile. Dormi pe canapea. Am rămas pe loc, nu i-am izbucnit, vocea hotărâtă. Aceasta este camera mea. Patul meu. Nu mă dau din loc. Am îndrăznit să răspund privindu-le hotărât pe Eric. El a făcut un pas stângat spre mine, inconfortabil, parcă nici el nu credea ce urmează. Mamă, e doar o noapte. Te rog, nu strica atmosfera. Nu vrei să faci o scenă. Ei bine, eu deja am făcut o scenă, Eric. Și știi ceva? Nu-mi pasă. Asta e casa mea, camera mea, și nu plec nicăieri. Eric a oftat adânc, m-a luat de braț și a tras de mine să mă ridice de pe pat. Mamă, te rog, dă-te jos. Nu, Eric, lasă-mă în pace. M-am agățat de așternuturi, în timp ce el trăgea cu disperare. Melisha, așezat în prag, cu brațele încrucișate, ne-a privit cu satisfacție. A fost o priveliște care a stârnit zâmbetul răutăcios. În cele din urmă, Eric a cedat. Și-a trecut mâinile prin păr, exasperat și izbucnit. Fă ce vrei, rămâi aici. Strici Crăciunul, strici totul, ca întotdeauna. A plecat trântind ușa. Melisha a stat încă o clipă, privindu-mă cu dispreț. Nu s-a terminat, Linda. Îți promit. A închis ușa, iar murmurul lor îndepărtat a dispărut rapid în hol. Am rămas în pat, tremurând, incapabilă să cred că lucrurile ajunseseră atât de departe. Fiul meu, omul pe care l-am crescut, încercase să mă alunge din propria casă. Toată noaptea am zăcut cu ochii lipiți de tavan. În salon se auzeau glasuri, chiotele mușcate, zgomotul vesel al paharelor și farfuriilor. La ora 2 mi-a revenit liniștea, dar nu și somnul. Stăteam cu gândurile rătăcite între ce fusese și ce urma. La 6 dimineața s-a auzit un bătaie timidă la ușa camerei. Mamă. Glasul lui Eric sună diferit, mai bâlând, plin de vinovăție. Nu am răspuns. Știu că ești trează. Trebuie să vorbim. Am așteptat încă o dată. Ușa s-a deschis încet.
În mâna lui erau 2 cești cu cafea. Așezându-se la marginea patului, mi-a oferit una. Am refuzat-o cu un gest aproape imperceptibil. Despre ceea ce s-a întâmplat aseară, am exagerat. Nu trebuia să încerc să te scot de aici cu forța. Știu că a fost prea mult. Silențele îi umpleau timid vorbele. Dar trebuie să înțelegi că Melisha e soția mea. Familia ei e importantă pentru mine. Tu o critici mereu, o ataci, o faci să se simtă prost. Nu poți să te pui mereu între noi. Nu trebuie să aleg, Eric, i-am șoptit, privindu-le drept în ochi. Cere-i să mă respecte, să respecte casa mea. Ea te respectă pe tine. Problema e că tu nu accepti că lucrurile s-au schimbat. El m-a privit cu răceală. Am vândut casa asta pentru tine. Casa pe care tata și cu mine am construit-o. Am renunțat la ea să te pot ajuta. Și iată cum mă răsplătești, lăsând-o pe soția mea să mă trateze ca pe un străin. Apreciez, mamă. Chiar așa. Tonul i-a fost tăios ca o lamă. Dar a fost decizia ta. Eu nu te-am obligat. M-ai rugat, ai plâns, mi-ai spus că vei pierde totul și ai ales să mă ajuți. Asta te face o mamă minunată, nu sclava mea pe vece. Cuvintele astea m-au lovit ca niște palme. Aș fi vrut să țip, să-i arăt câtă durere mi-au provocat, dar oboseala mă neca glasul. Am murmurat abia audibil, ieși, te rog. Lasă-mă singură. Eric a lăsat ceșcuța de cafea pe noptieră și a plecat fără să mai spun un cuvânt. A închis ușa cu grijă, ca și cum prin asta ar fi atenuat suferința dintre noi. M-am dat jos din pat și m-am îmbrăcat în tăcerea dimineții, purtând cu mine gândul că nimic nu va mai fi la fel. Am ieșit din camera mea și am rămas blocat în prag. Apartamentul arăta îngrozitor. Cănile se îngrămăduseră pe măsuțe, farfuriile murdare formau un morman în chiuvetă, iar covorul era pătat dintr-un capăt în altul. Crăcinița își pierduse jumătate din lumini, iar pe canapea, acoperită cu o păturică subțire, pe care am recunoscut-o drept a mea, mijea silueta lui Gary, adâncit într-un somn cu sfărăiți zdravăn. Am oftat și am început să strâng. Nu pentru că îmi doream, ci pentru că nu mai știam ce altă variantă aveam. Am spălat vase, am aruncat resturile la gunoi, am frecat petele cu energie mecanică. La 9 dimineața, Brenda a ieșit din camera de oaspeți. Oh, bine, te apuci de curățenie. Am lăsat totul, că am împrăștiat aseară. Am tăcut. E cafea. Fă-ți singură. Ea mi-a ridicat o sprânceană. Wow, ai pornit cu stângul azi. Tot supărată după scandalul de aseară. Linda, trebuie să înveți să te relaxezi. Viața e prea scurtă să fii amărâtă tot timpul. Am lăsat cârpa în chiuvetă și am aruncat o privire rece. Brenda, cu tot respectul, nu ai nici cea mai vagă idee prin ce trec. Ei. Știu exact. A zâmbit cu superioritate. Trec prin ce trece orice soacră. Când fiul tău nu-ți mai aparține și îl primește altcineva. E faiersc, dar tu te agați de lucruri și arăți penibil. Am respirat adânc, am numărat până la 10 și m-am întors la treabă, fără să răspund. Știi, a continuat ea, turnându-și o ceașcă din cafeaua pe care o pregătisem. Melisha mi-a spus că nu vrei să semnezi actele pentru apartament. Am întors capul. Acele acte nu te privesc. Ba din contră, ne afectează. Suntem familie. E ridicol să nu vrei să împarți proprietatea cu singurul său fiu, după tot ce face el pentru tine. Tot ce face pentru mine, i-am întrebat, ridicând vocea. Brenda, ăsta e căminul meu. L-am cumpărat cu banii mei. Cu banii care au rămas după ce i-am salvat fiul de la ruină. Detalii, i-a tăiat-o ea. Important e să te gândești la el când tu nu vei mai fi. Eric are acum un apartament mic, plin de datorii. Locuința ta e mai mare, mai confortabilă, perfectă când vor avea copii. Am înghițit în sec fix asta le doreau, proprietatea mea. Spune-i fiicei tale că nu o să semnezi niciun act. Brenda mi-a surâs cu o rece determinare. O vom vedea noi. Ziua de Crăciun a fost un infern tăcut.
Toți s-au prefăcut că nu s-a întâmplat nimic. Au mâncat în liniște, au privit filme și și-au făcut schimb de cadouri între ei. Nimeni nu mi-a dat nimic, nici măcar Eric. La ora 3 după amiaza, încercând să mă refugiez de gălăgie, m-am retras în camera mea, când Melisha a intrat fără să bată. Linda, trebuie să vorbim. Nu am nimic de discutat cu tine, ei. Bai. Despre atitudinea ta. M-am ridicat de pe pat, tăioasă. Atitudinea mea? Tu mi-ai invadat casa, mi-ai mutat lucrurile, m-ai tratat ca pe o servitoare, iar acum vii să-mi vorbești despre cum mă comport. Și da, pentru că felul în care te comporți distruge căsnicia fiului tău. Atitudinea mea nu are nicio legătură cu relația lor, i-am replicat hotărâtă, pregătită să ripostez până la capăt. Părea că întreaga tensiune din casă pornea de la același motiv, controlul. Încă de dimineață, Eric părea mereu stresat, prins între rolul de soț responsabil și așteptările mamei sale. Nu-mi cere niciodată să-l mulțumesc pe el și îmi plângeam eu sufletul. Tot ce am cerut a fost respect. Dar Linda ridica tonul și zâmbea cu superioritate. Tu ceri altceva, dragă. Vrei stăpânire asupra vieții lui, a deciziilor sale, chiar și asupra acestui apartament pe care, sincer, ar trebui să-l împarți cu el. Cu vocea ei rece, Linda continua. Acum e al meu, dar totul se poate schimba. Hârtii pierdute, accidente de bătrânețe, bătrânele cad, uită, se confuzează. Stăteam nemișcată, înțepenită de teamă. Mă amenința chiar în propria mea casă. Ești în camera mea, mi-a poruncit ea. Sau ce? O să sun la fiul tău. Ei bine, el e de partea mea. Întotdeauna mi-a dat iubire necondiționată, fără și retlicuri. Pe când tu l-ai manipulat când i-ai vândut casa, ca să-i fi furculiță și cuțit pe viață. Înainte să pot riposta, slam. Ușa s-a închis în urma ei. M-am prăbușit de spaimă în pat, tremurând. Pentru prima dată mi s-a făcut teamă nu de propriul copil, ci de femeia care îl ținea captiv în voia ei. Seara, toți au mâncat pizza pe care o comandaseră fără să mă întrebe dacă vreau și eu. Eu am rămas în cameră, cu geamul ușor întredeschis. Aerul rece de decembrie mi-a limpezit gândurile. Pe la 10, când credeam că toți dorm, am auzit șoapte venind dinspre bucătărie. M-am strecurat pe hol, m-am apropiat de fereastră și am recunoscut două voci, Melisha și Brenda. Cât mai ținem această pălăvrăgeală? I s-a întrebat Brenda. Mai puțin. E aproape gata să cedeze. Dacă nu, vom pune și mai multă presiune. Eric e de partea noastră, ea n-are pe nimeni. Ce-ar fi dacă ar suna la fratele ei? Frank e în Texas, n-are cum să vină. Chiar dacă ar veni, ce ar putea face? E lupta dintre mamă și fiu, nu poate interveni. Când o vom convinge să semneze pe apartament. După anul nou, când va fi mai vulnerabilă, mai singură. Îi vom spune că e periculos să trăiască singură la vârsta ei, care are nevoie de îngrijire. După ce semnează, apartamentul rămâne al nostru. Iar ea, ce contează unde ajunge? Cămin de bătrâni, stradă, nu ne pasă. Noi vrem apartamentul, ea e doar un obstacol. Răsetele lor zguduitor de sumbre mi-au înghețat inima. M-am retras în camera mea, am trântit ușa și am încuiat cu disperare. Acolo, în întuneric, mi-am jurat că trebuie să fac ceva. Am luat telefonul și, pentru prima oară după luni de tăcere, am sunat la Frank. Era aproape miezul nopții când telefonul mi-a vibrat în palmă. Linda, e ora 11. Ce s-a întâmplat, Frank? Am șoptit, vocea mi s-a frânt de amărăciune. Trebuie să vii aici, te rog. Am nevoie de ajutor. I-am spus tot ce știam, amenințările, planurile, fiecare fir de informație care îmi părea că mă înfășoară într-o plasă mortală. Frank nu a întrerupt nicio clipă. M-a ascultat. Când în sfârșit am tăcut, răspunsul lui a fost tăios ca o lamă. Vin mâine. Zbor la 6 dimineața și aterizez la ora 14. Ține-te, Linda. O să repar totul. Ai încredere în mine.
Am închis apelul și m-am aruncat în pat cu inima bubuind. Pentru prima dată în săptămâni, am simțit că un strop de speranță mă învăluie sufletul. Pe 26 decembrie, zăpada a înghețat totul într-o tăcere cenușie. M-am trezit cu zori, înainte ca restul familiei să ridice cortina somnului. În bucătărie, am turnat cafea în can încercând să nu scot niciun zgomot. Mâinile îmi tremurau. Trebuia doar să rezist câteva ore până la sosirea lui Frank. Eric a fost primul care a coborât în pijamale, cu părul ciufulit ca după un câmp de luptă. M-a zărit la chiuvetă și a înghețat pe loc bună dimineața, mamă. Bună, i-am rămas în picioare, ținându-mă de blat, în timp ce el și-a turnat cafeaua și s-a așezat la masă. Mamă, trebuie să vorbim. Vocea lui tremura ușor și știam deja încotro bate. Eu și Melisha ne-am gândit că poate ți-ar fi mai bine într-un loc, mai potrivit pentru vârsta ta. Potrivit, i-am întrebat, strângând din ochi. Da. Un așezământ cu îngrijire, asistenți, oameni de ai tăi. Un loc cu activități, grădini, tot ce-ți trebuie ca să te simți confortabil. Am 69 de ani, Eric. Sunt sănătoasă tun. Nu am nevoie de așa ceva. Dar locuiești singură, mamă. Dacă ți se întâmplă ceva. Caz, ai urgență? Am eu viață, soție, responsabilități. Nu pot să vin de fiecare dată. În acel moment, Melisha a apărut în prag, în halatul ei lavandă. A turnat o cană de cafea și s-a așezat lângă Eric, luându-i mâna. Bună dimineața, soacră! Am auzit conversația. Chiar credem că e pentru binele tău. Nu merg nicăieri. Aici e casa mea. Vocea ei a căpătat o nuanță rece. Fii realistă, Linda. Locul ăsta e prea mare, prea scump. În plus, te îmbătrânești, ești tot mai uitucă, mai fragilă. E uitucă. Ieri am gătit prăjitura asta fără probleme. Nu ieri. Miercuri, ai lăsat aragazul deschis 2 ore. A sărit Eric. Eu am văzut. Melisha a clipit spre mine. Și eu, mămică. Ne-ai speriat. Mințea cu nerușinare, construind imaginea unei bătrâne nepricepute, incapabilă să se descurce. Și mai era vorba despre medicamente. Nu auzeam decât cum se construia un plan menit să mă izoleze, să-mi ia controlul asupra vieții mele. În acea dimineață, bucătăria mea devenise scena unei trădări planificate cu meticulozitate. Melisha mă privea peste ochelarii ei subțiri, cu acea privire rece de avocat gata să mă dea în judecată. Ieri am găsit pilulele tale pentru tensiune în baie. A început ea, vocea ei limpede, aproape fără emoție. Nu le luaseși pentru că eu le luasem deja de dimineață. Am uitat sticluța acolo, sau poate ai uitat tu, Linda? Inima mi s-a strâns. Simptomele astea, au spus că ar fi semne de demență senilă. Ai nevoie de ajutor profesional, a continuat Melisha, ca și cum ar fi vorbit despre cineva complet străin. Am rămas fără cuvinte, privind-o neîncrezătoare. Mă mințea cu nerușinare, iar Eric, fiul meu, o susținea tacit. Cum de se aliniase de partea ei pentru a construi aceste minciuni menite să mă alunge din propria casă? Nu plec nicăieri. Mamă, a intervenit Eric, dar vocea i s-a necat în mânie când Melisha a tăiat-o scurt. Nu e o sugestie, e decizia noastră. Am găsit un azil foarte drăguț, la 40 de minute de aici. Mergem să-l vedem săptămâna viitoare. Eu nu mă duc, am replicat hotărâtă. Ba da. Și vei semna actele de transfer al apartamentului, că atunci când pleci eu să pot dispune de el. Să-l vând, să-l închiriez, orice va fi necesar. Degetul ei puncta pe masa de lemn, ca o sentință. În clipa aceea, am înțeles limpede, nu le pasă de sănătatea mea, ci doar de averea mea. Apartamentul e pe numele meu, n-aveți niciun drept fără semnătura mea. Un zâmbet rece mi-a tăiat răsuflarea. Linda, dacă te declarăm incapabilă din punct de vedere mental, putem obține tutela. Atunci vom putea face orice, including să vindem apartamentul pentru a plăti îngrijirile.
M-am ridicat în picioare, iar inima mi-a tresărit. Nu mă puteți declara incompetentă. Sunt perfect sănătoasă. Melisha s-a încruntat. Serios. Am filmări cu tine vorbind singură, fotografii cu aragazul lăsat aprins, mesaje în care uiți întâlniri și date importante. Am dovezi suficiente să conving un judecător că ai nevoie de ajutor. Cerul mi s-a prăbușit peste cap. Fiecare intruziune în intimitatea mea, fiecare clipă de umilință fusese documentată cu grijă, pentru clipa de acum. Așa ceva n-ați planificat. Am izbucnit. N-am planificat nimic. Mamă, s-a înfuriat Melisha. Noi doar ne ocupăm de tine, cum trebuie. În acel moment, Brenda a intrat în bucătărie, urmată de Gary. S-a așezat la masa mea, ca și cum n-ar fi fost pentru mine, a turnat cafea și m-a privit cu compătimire. Ați vorbit cu ea? Ea a întrebat-o Brenda pe Melisha. Îi explicăm situația, i-a răspuns Melisha. Brenda a oftat. Fii rezonabilă, Linda. Nimeni nu-și dorește să te vadă suferind, dar la vârsta ta lucrurile se pot complica repede. Am 69 de ani, nu 89, am spus eu. Vârsta e doar un număr. Ceea ce contează e capacitatea mentală, și a mea e intactă. Gary a dat din cap aprobator, privindu-mă cu aceeași severitate. În propria mea casă, toți erau uniți împotriva mea. Nu semnez nimic și nu plec nicăieri. Melisha și-a îndreptat trupul cu aer de avocat stăpân pe sine. Atunci vom fi nevoiți să luăm măsuri legale. Și crede-mă, Linda, nu vrei să ajungem acolo. Ar fi o umilință publică, dureroasă. E mult mai ușor pe calea asta. M-am ridicat, de parcă aș fi învins o bătălie lăuntrică. Picioarele îmi tremurau, dar glasul mi s-a menținut neclintit. Vreau să ieșiți din casa mea. Toți. Melisha a râs, acel râs sumbru care anunță furtuna. Sau ce? Eric mi-a aruncat provocator o privire tulbure. Vrei să suni la poliție? Te rog, sună. Când vor veni, le vom arăta toate dovezile incompetenței tale. Le vom spune că treci printr-o stare psihotică, că reprezinți un pericol pentru tine însăți. Apoi a zâmbit cu cruzime. Știi ce fac cu bătrânuțele care reprezintă un pericol? Le internază, le evaluează și, dacă găsesc motive destule, le îndemnițează. Îmi înghețaseră sângele în vene. Erau cuvinte crude, o amenințare cât se poate de reală. Mamă, te rog, nu complica totul, își plângea Eric căincios cu glasul scăzut. Acceptă, semnează actele. Lasă-ne să te ajutăm. Mă privea cu ochi plini de jenă, ochii fiului care își vede mama luptându-se cu întreaga lume. În acel moment, un sunet m-a izbit ca o eliberare, soneria ușii. Ne-am blocat cu toții. Nimeni nu aștepta vizitatori. Cine o fi? A murmurat Melisha, trântind brațele în șold. Nu știu, i-am răspuns, înăbușind o speranță timidă. Am deschis ușa și l-am zărit pe Frank, fratele meu, cu 2 valize la picioare și pe față o tărie pe care nu mai văzusem până atunci. Era un amalgam de furie controlată și hotărâre de nezdruncinat. L-am îmbrățișat fără niciun fel de reținere și am lăcrimat cu adevărat pentru prima oară în zile întregi. Brațele lui mă strângeau cu putere, iar vocea lui răsuna calmă, dar fermă. Sunt aici, Linda. Totul va fi bine. Am pășit împreună în bucătărie. Frank a lăsat valizele în prag și a privit cu dispreț figura palidă a lui Eric, brațele încrucișate ale Melishei, surprinderea pe fețele Brendei și a lui Gary. Cine ești tu? I-a întrebat Melisha, încruntată. Frank a înaintat cu pași măsurați, impunându-se prin simplai prezență. Avea 6 metri de statură, umeri lați și mâini mari, semnele fostului boxer, înzestrat cu o forță pe care o stăpânea perfect. Eu sunt Frank, fratele Linda, el i-a spus cu glas tunător. Și voi sunteți prea mici ca să vă adresați astfel surorii mele în propria ei casă. Melisha s-a făstăcit. Eu sunt soția lui Eric, nora ei. Frank a schițat un zâmbet rece. Am auzit multe despre voi. Deloc lucruri bune, cum ați umilit-o, cum plănuiți să-i furați apartamentul,
cum o amenințați cu o declarație inaptă. Eric a învinețit de spaimă, iar Brenda a sărit de la masă. E o aberație. Nimeni. Taci. Glasul lui Frank a tăiat aerul precum un bici. Nu mai vreau să aud un cuvânt. A întors apoi privirea spre Eric, aproape lipit de fața lui. Și tu, nepotul meu, cum ai putut trăda astfel femeia care ți-a dat totul? Mama voastră ți-a vândut casa ca să vă susțină și tu îi răsplătești cu așa cruzime? Melisha a încercat să intervină, dar Frank nu și-a ridicat ochii spre ea. Toți afară! A poruncit el, iar aerul din casă s-a făcut brusc rece. În acel moment, știam că, odată cu venirea fratelui meu, era începutul sfârșitului pentru planurile lor diabolice. Frank le-a dat un ultimatum. Aveau la dispoziție o oră să strângă toate lucrurile și să părăsească apartamentul. Melisha a izbucnit în râs, un râs nervos, aproape necrezător. Scuzați-mă. Cine crezi că ești, ca să ne scoți afară? Asta nu e casa ta. Este apartamentul surorii mele, i-a răspuns calm și implacabil Frank, și ea vrea să vă dea afară. Așa că plecați. Brenda s-a ridicat în picioare și l-a înfruntat. Fiica mea și ginerele meu sunt familia ei. Eu sunt familia ei. Vocea lui Frank s-a coborât la un ton alarmant de calm. Eu sunt fratele ei, iar voi sunteți niște invadatorii care abuzați de o femeie de 69 de ani în propriul cămin. Asta nu e adevărat. A strigat Eric, sarind în apărare. Mama exagerează mereu. E dramatică, manipulează, minte. Frank s-a întors spre el cu privirea tăioasă. Repetă ce ai zis. Nu i-a dat răgaz să termine fraza. S-a aruncat spre el, i-a prins reverul cămășii și l-a lipit de perete. Nu cu furie, ci cu o forță rece, autoritară, suficientă să-i facă pe toți să simtă cine e aici în control. Ascultă-mă bine, băiete, că spun o singură dată. Mama ta e cea mai cinstită, muncitoare și altruistă femeie pe care am cunoscut-o vreodată. Te-a crescut singură, în timp ce tatăl tău lucra câte 16 ore pe zi. Ți-a dat totul. Și acum vii să o numești mincinoasă în propria ei casă? L-a lăsat să plece. Eric s-a dezechilibrat și a început să tușească, iar Melisha s-a repezit la el, speriată. Nu poți face asta. O să chem poliția. Fă-o, i-a replicat Frank, scoțând telefonul. Și eu îi sun pe ai mei. O să raportez hărțuire, abuz împotriva vârstnicilor, tentativă de fraudă și amenințări. Să vedem cine are de pierdut mai mult. Melisha a înghețat. Brenda a rămas muțită. Până și Gary, care până atunci stătuse pe margine, a intervenit stângaci. Poate am luat o razna, știm cu toții, hai să ne calmăm. Taci. A întrerupt Frank fără milă. Tu, care ai fumat în casă și a lăsat urme de ceară pe măsuța din living, tu, care ai tratat-o pe sora mea ca pe o menajeră. Taci, strângeți lucrurile. Brenda a găsit din nou curaj. Nu ne poți da afară așa pur și simplu. Suntem familia lui Eric, avem dreptul să fim aici. N-aveți niciun drept, i-a tăiat-o Frank. Apartamentul e pe numele lui Linda Gonzalez, doar al ei. Nici Eric, nici altcineva nu are vreun drept legal asupra lui. Și dacă nu plecați de bunăvoie, o să vă dau afară eu însumi. Gary și-a umflat pieptul. Și cu ce armata? Frank a râs, un râs întunecat și lipsit de umor. Vrei să afli? Am 65 de ani, dar am boxat 20. Tu, în schimb, arăți de parcă n-ai ridicat nimic mai greu decât o halbă de bere. Așa că îți recomand să te gândești bine dacă vrei să-ți demonstrezi ce pot face. Gary s-a făcut mic. În tăcerea care a urmat, amenințarea lui Frank plutea în aer ca un verdict definitiv. Brenda i-a prins brațul strâns. Hai, că-s nebuni ăștia. Da, i-a oftat Melisha, ridicându-și geanta. Dar nu rămâne așa. O să chem un avocat. Voi da în judecată pentru hărțuire, agresiune. Și pentru tentativă de furt vrei să spui. Ea a întrerupt-o Frank,
cu voce calmă. Și pentru abuz asupra bătrânilor, fraudă, amenințări. Du-te, fă-o. Am înregistrări. Fața Melishei a înghețat. Ce înregistrări? Frank a scos telefonul și a apăsat play. Din difuzor a răsunat glasul Melishei. Când o convingem pe bunica să ne dea apartamentul? Poate după anul nou, când e mai vulnerabilă. Și, sincer, nu-mi pasă pe unde ajunge. Oprește-o. A șoptit Melisha. Frank a zâmbit rece. De-abia începe partea cu nu-mi pasă dacă bunica ajunge pe stradă. Ai 45 de minute să-ți strângi lucrurile și să pleci. După expirarea termenului, dau înregistrarea la poliție. Abuzul asupra bătrânilor e infracțiune gravă. Brenda a fost prima care a sărit în picioare și a fugit spre dormitorul de oaspeți. Gary a urmat-o îndată. Le auzeam deschizând sertarele, aruncând lucruri în valize. Melisha rămăsese nemișcată, cu privirea țintă asupra lui Eric, sperând cu orice preț că el va interveni, că își va apăra mama. Dar Eric privea în jos, învins, umilit, paralizat de teamă. Eric i-a șoptit din nou Melisha. Spune ceva. El și-a ridicat încet privirea, de la soția lui, la Frank, apoi la mine. În ochii lui nu era regret, ci numai resentiment îndreptat spre mine, ca și când eu aș fi fost de vină pentru tot. Hai să mergem, i-a murmurat în cele din urmă. Ce? A izbucnit Melisha. Nu poți să lași să-ți vorbească așa. Plecăm acum. Strângeți lucrurile. Am intervenit. Tonul lui Eric a fost care a pus capăt disputei. S-a retras în dormitorul matrimonial al meu și a început să scoată haine din dulap. Eu am rămas lângă Frank, tremurând nu de frică, ci de ușurare. După luni de tăcere și îngrijorare, simțeam în sfârșit că pluteam. Mulțumesc, i-am șoptit. El mi-a pus mâna pe umăr, cu bâlândețe. Ar fi trebuit să vii mai devreme. Să te văd mai des. N-ai putut ști. Ar fi trebuit să-mi spui. Din prima clipă. Rușinea asta nu e a ta, e a fiului meu. Cele 40 de minute care au urmat au fost un haos domol. Brenda și Gary au coborât cu 4 valize, iar nepoata mea, Jessica, a apărut subit, confuză. Ce se întâmplă? Nimeni n-a răspuns, au împins o mașină și au plecat, lăsându-ne liniștea care urma furtunii. Melisha a apărut în hol cu 3 valize și 2 genți, fără să mă arunce măcar o privire. A trecut pe lângă mine ca și cum aș fi fost aer, ca și cum n-aș fi existat. Până și inima mi-a tresărit când am văzut-o cum urcă dealul spre lift fără să se uite înapoi. Eric a fost ultimul. A coborât cu un rucsac în spate și o geantă mică în mână. S-a oprit în fața lui Frank și a spus abia auzit: pot vorbi cu mama? Doar noi 2. Frank mi-a aruncat o privire scurtă. Am dat din cap că da. Eric a ieșit pe balcon, lăsând ușa întredeschisă, ca să intervenim dacă e nevoie. Inima mi s-a strâns când s-a apropiat de mine. Mă așteptam să-mi spună măcar îmi pare rău, să-și recunoască greșeala, să ceară iertare. În schimb, mi-a șoptit cu glas rece: nu va rămâne așa, mamă. Melisha are dreptate, ai nevoie de ajutor și o să mă asigur că îl primești, cu sau fără voia ta. Eric, nu i-am început, dar el a continuat hotărât: lasă-mă să vorbesc. Poate crezi că ai câștigat acum, dar unchiul Frank nu va sta aici toată viața. Când pleacă, mă întorc și terminăm discuția despre viitorul tău, despre apartament, despre tot. Mă ameninți, i-a întrebat el zâmbind amar. Nu, îți promit doar că mă voi ocupa de tine, chiar dacă nu vrei. Pentru că sunt fiul tău, e responsabilitatea mea. Și a plecat fără să mai spună nimic. Am auzit cum se trântesc ușile glisante ale balconului, pașii lui îndepărtându-se pe hol și apoi liniștea grea care a rămas. Frank a revenit și închis ușa. Ești bine, mi-a șoptit. Nu eram. M-am lăsat pe sofa propria mea canapea, în propriul meu living, în apartamentul meu. În sfârșit, liniște. Nu mai răsunau voci străine, nici râsete ascuțite, nici invadatorii. Dar nu mă simțeam victorioasă.
Eram golită, frântă, pentru că îmi pierdusem fiul, băiatul pe care l-am purtat în pântec, pe care l-am hrănit, pe care l-am iubit timp de 38 de ani. Îl pierdusem în mâna unei femei care îl transformase într-un necunoscut. Se va întoarce, i-am murmurât. Și o să încerce să pună mâna pe apartament. Frank s-a așezat lângă mine și mi-a strâns mâna. Linda, am o întrebare și vreau să fii sinceră. Vrei să rămâi aici, după tot ce s-a întâmplat? M-am uitat în jur. Pereții văzuți acum grați cenușii, mobila mutată dintre un colț în altul, draperiile nou montate de Melisha. Nu mai era acasă mea de altă dată. Totuși, era singurul lucru pe care îl mai aveam. N-am unde să mă duc, i-am șoptit. Frank mi-a zâmbit înduioșat. Ai, ba da. La mine, în Texas. Am tresărit. Frank, ascultă-mă, nu pot pleca. Am o casă mare, prea mare pentru un bătrân singur. 3 dormitoare, grădină, liniște. Vino să locuiești cu mine. Vinde apartamentul, folosește banii ca să călătorești, să trăiești, să fii fericită. Nu vei fi o povară, ci o binecuvântare, sora mea. Lacrimi mari au început să-mi curgă pe obraj. La restul zilei m-am ocupat de apartament, nu pentru că eram murdar, ci pentru că aveam nevoie să fac ceva cu mâinile și să-mi țin minte ocupată. Ștergeam praful de pe măsuța de cafea, aranjam pernele, răsuceam o vază. În mijlocul acelei curățenii, am simțit pentru întâia oară că poate mai există un drum pornind dincolo de pereți și amintiri. Frank m-a ajutat în tăcere. Am adunat împreună căni rătăcite, am spălat farfurii și am șters pete de pe mobilele prăfuite. Pas cu pas, apartamentul și-a recăpătat aerul de acasă. Într-un colț al dulapului, am dat peste cutia cu fotografiile mele, cele pe care Melisha le ascunsese de multă vreme. Le-am scos una câte una, imaginea nunții mele, chipul lui Eric în brațele mamei, soțul meu zâmbind în grădină, 40 de ani de amintiri adunate sub un strat gros de uitare. Le-am șters cu grijă și le-am așezat pe pereți, ca niște ferestre către vremuri mai bâlânde. Frank mă privea dinspre canapea. Arăți mai bine când zâmbești. N-am mai zâmbit de luni de zile. Știu, și-mi rupe inima. Am prins în ramă ultima fotografie, Eric la 5 ani, cu puloverul portocaliu pe care îl detesta și pe care eu îl implorasem să-l poarte, zâmbind larg, cu 2 dinți lipsă și cu inocența aceea care dispare odată cu vârsta. Unde s-a rătăcit, băiețelul ăsta? Am șoptit. Nu știu, Linda. Oamenii se schimbă. Influențele greșite îi pot transforma în străini. Dar tot fiul meu e. Fiul meu nu m-ar fi tratat niciodată așa. Nu era fiul tău cel de azi. Era un străin cu chipul lui Eric. În acea clipă, cuvintele lui Frank m-au lovit mai tare decât orice. Seara am gătit doar pentru noi, pui la cuptor cu cartofi, salată simplă și pâine făcută în casă. Frank a pus pe fundal bolerouri vechi. Mama și tata umpleau casa cu vocea Los Panchos și ne-am așezat la masă într-o liniște mai degrabă confortabilă decât apăsătoare. E delicios, mi-a spus el după ce a mai luat o porție. E doar pui. E cel mai bun pui pe care l-am mâncat în ani. Pentru că e făcut cu dragoste, nu cu datorie. După cină, în living, cu ceaștile de cafea în mâini, priveam luminile orașului. Când spuneai de Texas, erai serios? Foarte serios. Dar viața mea e aici, prietenii, munca, nu pot pleca pur și simplu. Am 65 de ani. Sunt pensionară. Viața mea e la fel de singuratică ca a ta, doar că eu nu am ales singurătatea, ea mi-a fost impusă. N-ai nicio bătaie de cap pentru mine, i-a insistat Frank. Ești sora mea, singura familie rămasă. Mama și tata au murit de ani buni, Eric s-a transformat în ce-i acum. Am doar tu și cu mine și prefer să-mi trăiesc ultimii ani alături de tine, nu singur. Am simțit cum mi se umplu ochii de lacrimi. Trebuie să mă gândesc. Ia-ți tot timpul de care ai nevoie. Nu vreau să te presez. Vreau doar să știi că ușa mea e mereu deschisă. Acolo, în pat, am dormit mai bine decât în oricare dintre ultimele luni. M-am trezit în propriul pat, cu așternuturile mele,
fără frica că cineva s-ar strecura pe fuș în casă sau s-ar instala fără să bată la ușă. Pentru prima oară după mult timp, am simțit că sunt în siguranță. Dimineață, la ora când se luminează, telefonul a vibrat pe noptieră. Pe ecran apărea numele lui Eric. Am eitat o clipă. Frank mi-a făcut semn să răspund. Am pus convorbirea pe difuzor. Mămică. Da, Eric. Trebuie să vorbesc cu tine, fără unchiul Frank. O tăcere grea, apoi a oftat. Bine. Atunci cu amândoi. Pot veni azi la ora 4. Seara trecută am discutat aprins cu Melisha și nu mai pot continua așa. Frank a încuvințat cu dinții strânși, iar eu am răspuns. Bine, vino singur, fără Melisha. Te așteptăm. Am închis înainte să mai spun ceva. Mi-am ținut respirația câteva secunde. Crezi că zice adevărul? El am întrebat pe Frank. Nu știu. Dar vom afla. Orele care au urmat au părut oveșnice. Am strălucit din nou covoarele, deși erau deja curate. Am pregătit cafea, deși nu mi-era sete. Frank a citit ziarul fără să scoată niciun sunet, dar umerii se încordau la fiecare foșnet. Când ceasul a bătut fix ora 4, am auzit un knoc timid la ușă. Era Eric. Singur, așa cum promisese, cu o pungă de hârtie în mână. Părea rupt în două de oboseală, cearcăne adânci, părul ciufulit, chipul cearcănos, ca și cum ar fi îmbătrânit 10 ani într-o noapte. Bună, mami! Bună, domnule Frank! A intrat încet, s-a așezat pe canapea și a lăsat punga pe măsuță. Am adus cozonac de la brutăria voastră preferată. M-am gândit că am putea vorbi mâncând ceva. Frank n-a mișcat un muș. Eu am rămas cu inima bătându-mi în piept. Despre ce vrei să vorbim, Eric? Eric a inspirat adânc și a trecut mâinile obosite prin păr. Vreau să-mi cer iertare pentru felul în care te-am tratat, pentru că am lăsat-o pe Melisha să te umilească. Știu că nu ajută cu nimic doar cuvintele, dar am nevoie să știi. Îmi pare rău. Serios. A întrebat Frank, înclinându-se în față. Eric și-a înăbușit un tremur. Nu știu dacă mă crezi, dar ieri nu am dormit deloc. M-a bântuit ce am făcut și am realizat că m-am transformat într-un om pe care nici tatăl meu nu l-ar fi recunoscut. Dacă m-ar fi văzut, m-ar fi luat la rost pentru fiecare vorbă greșită. Am 65 de ani, Frank. Aș fi trebuit să te susțin de la început, să nu mă pierd în dorința de a-i face pe plac lui Melisha. I-am dat prioritate în fața familiei și am uitat cine sunt cu adevărat. Cuvintele s-au stins în hohotul lui de plâns. În ochii lui am citit sinceritate, dar și teamă. Frumoase vorbe, Eric, i-a murmurat unchiul Frank, apăsându-i plin de greutate palma pe umăr. Cuvintele se ușoare, acțiunile sunt grele. Ce să faci acum? Te întorci la Melisha săptămâna viitoare și o luăm de la capăt. Sau chiar vrei să schimbi ceva? Eric a ridicat privirea, cu hotărâre în glas. Nu mă mai întorc la Melisha. Am rupt-o cu ea azi dimineață. În sfârșit, aceeași expresie pe care o căutasem de atâta vreme. Și, pentru prima oară nopțile de dinainte, mi-am simțit inima ușoară. Într-o zi, am simțit că trebuie să fac o alegere greu de suportat. Am chemat-o pe Linda, partenera fiului meu, și am spus să părăsească apartamentul nostru. Aveam nevoie de spațiu, de timp pentru a-mi organiza gândurile. A plecat, lăsându-mă cu un gol imens în suflet. A luat-o pe părinții ei, iar întoarcerea nu părea a fi o opțiune, cel puțin nu în curând. Ceea ce s-a întâmplat nu însemna neapărat că ne-am despărțit, era mai mult o luptă. Dar pentru mine, lucrurile erau clare. I-am zis lui Eric că povestea noastră s-a încheiat. Era imposibil să continui cu cineva care mi-a rănit mama atât de profund. Nu puteam construi o viață alături de cineva atât de toxic. M-am așezat în fotoliul din fața lui și l-am privit în ochi. Căutam minciuni, manipulări, dar ceea ce am găsit a fost doar durere. O durere pură. De ce să te cred? L-am întrebat. Pentru că sunt fiul tău, mi-a răspuns el cu sinceritate. În continuare,
A adăugat că, indiferent de greșelile sale, el rămâne fiul meu, iar dacă nu am încredere în el acum, voi risca să-l pierd pentru totdeauna. Gândul acesta m-a îngrozit. Nu voiam să trăiesc cu povara de a fi distrus ceea ce conta cel mai mult pentru mine. Frank, prietenul meu și sprijinul în momentele dificile, s-a ridicat și a mers spre fereastră. Mi-a spus că decizia mă aparține, dar că trebuie să fiu extrem de atentă la ceea ce aleg. Dacă voi decide să-i dau o nouă șansă, iar el mă va rândi din nou, ar putea fi sfârșitul pentru noi. În acel moment, inima mea era împărțită. Puteam să-l iert pe fiul meu, să mă asum riscuri, sau să-l pierd pentru totdeauna? Am respirat adânc și, cu ultimele mele forțe, i-am spus, dacă îți dau o șansă, vor fi condiții stricte. Nu mai vreau ca Melisha să pună piciorul în apartamentul acesta. Nici familia ei, nici chei de rezervă. Acesta este spațiul meu și am nevoie să respecti cu desăvârșire. Promit, a spus el cu hotărâre. Am nevoie de timp. Timp pentru a mă vindeca. Timp pentru a avea din nou încredere în tine. Nu va fi imediat. Știu că nu va fi ușor. Am convins împreună cu Frank că trebuie să fim fervenți în privința regulilor. Dar am mai subliniat un lucru important. Nu avea voie să-i ceară mamei lui să semneze nimic. Apartamentul acesta era al ei și doar al ei. Era un pas greșit să pun presiune pe ea. Am stat în tăcere, fiecare dintre noi absorbind povara celor discutate. Hai să mâncăm cozonac, i-a sugerat Eric, cu o timiditate care aducea aminte de vremurile mai simple. Frank a ridicat din umeri, iar eu am decis să-l urmez. Am început să mâncăm în tăcere, dar treptat conversația a început să subțieze aerul rece. Eric m-a informat despre munca sa, iar Frank i-a povestit despre Texas. Am ascultat, observându-i, încercând să-mi dau seama dacă toată această interacțiune era reală sau doar un alt spectacol. Timpul avea să ne ofere răspunsul. 7 luni mai târziu, căldura soarelui August strălucea prin fereastra noii mele bucătării din Texas. Era un spațiu mai mare decât cel din apartament, cu blaturi de granit bej și o priveliște asupra unui grădin pline de flori, pe care Frank și cu mine le-am plantat împreună în primăvară. Aceasta era o nouă viață, o pagină întoarsă, iar eu speram ca într-o zi, totul să devină cu adevărat real. Dimineața începea mereu la fel, aroma cafelei proaspăt măcinate, pași ușori care răsunau pe parchet și salutul bâlând al surorii mele. Bună dimineața, soră! Bună dimineața, Frank! L-am găsit deja așezat la masă, în pijamale, ziarul deschis în față. Îi turnam cafeaua în cana preferată, iar el, în timp ce își trăgea confortabil un cot pe marginea mesei, privea grădina de dincolo de fereastră, un tărâm de trandafiri roșii, floarea soarelui înălțându-se falnic și margarete albe ca laptele. Parcă pământul însuși înțelesese cât de mult aveam nevoie să vedem ceva vie, ceva nou, cum ar fi renașterea noastră împreună. Ai dormit bine? Mă întrebă el, cu glasul lui liniștitor. Ca un prunc. Acel pat e o minune. Ți-am spus eu, e cea mai bună investiție de $2000 pe care am făcut-o vreodată. Am sorbit din cafea și am tăcut un moment, lăsând privirea să alunece pe petalele grădinii. Eram în siguranță, fără grabă, fără teamă, fără invazii nepoftite. Frank a lăsat ziarul deoparte și m-a privit cu o intensitate bâlândă. Știi ce zi azi? Vineri, i-am răspuns eu mecanic. Vineri, da. Dar e și o zi specială. Au trecut 8 luni de când ai ajuns aici. Realizarea m-a lovit ca o adiere caldă. Chiar 8 luni de când viața mea, frântă și temătoare, pășise în pragul casei lui din Texas. M-am uitat în ochii lui și, într-un zâmbet, am văzut reflecția femeii care eram acum, odihnită, senină, vie. Ai dreptate, i-am murmurat. Îmi aminteam bine ziua aceea. După acea după-amiază tulbure cu Eric, decisem să închid acel capitol. Am vândut apartamentul în grabă, dar cu noroc. Un cuplu tânăr a plătit în cash $200,000, cu mult peste suma pe care o investisem. Cu banii ăștia, m-am mutat aici, la Frank. El mi-a oferit dormitorul matrimonial, singurul cu baie proprie și priveliște spre grădină. Am decorat în stilul meu. Fotografiile mele erau prinse la nivelul ochilor. Perdelele de un crem cal fluturau în briză,
iar vesela din porțelan și-a recăpătat menirea în dulap. Pentru prima dată după ani întregi, am simțit cam un acasă. Frank nu mi-a cerut chirie, nu m-a silit să particip la facturi. Dar am insistat să contribui, plăteam jumătate din cumpărături, găteam, făceam curat. Nu din obligație, ci pentru că voiam să fiu utilă, să simt că aduc valoare. Între timp, viața socială a înflorit la rândul ei. Ne-am împrietenit cu 2 surori de 72 de ani, Ellen și Eulalia, care locuiau la 3 case distanță. În fiecare marți, le așteptam cu un pachet de cărți de joc, cu prăjituri și cu mult râs. Povesteam bârfe, ne împărtășeam rețete de prăjituri cu lămâie, ne bucuram că putem trăi clipe simple, fericite. Ai vorbit cu Eric săptămâna asta? A întrebat Frank, într-o pauză de tăcere, în timp ce împăturea ziarul. Da, miercuri m-a sunat să vadă cum sunt. I-am zis că totul e bine. Îmi pare că și lui îi merge mai bine. Și am oftat ușurată. După vânzarea apartamentului meu, Eric intrase în criză. Separarea de Melissa devenise oficială. Ea îl dăduse în judecată pentru jumătate din condo și bătălia s-a întins luni întregi, cu avocați, hârtii, nervi. Procesul s-a încheiat. Ea și-a păstrat partea ei, el pe a lui. Acum stătea într-un apartament modest, plătit fără datorii, fără Melissa, fără socri opresivi. Pentru prima oară în ani, învăța cine era cu adevărat, departe de influențele care îl măcinau. Vorbește cu mine săptămânal, i-am spus. Scurte convorbiri, cu grijă. Vorbește despre terapie, despre job, despre viața lui nouă. Eu îi povestesc despre Texas, despre grădină, despre prietenele mele de jocurile de marți. Și cum e? M-a întrebat el, e diferit, i-am încheiat eu, privind în ochii lui. Dar unul binevenit. Nu aveam cum să revenim complet la ceea ce fusese înainte, dar aveam ceva, un început, o șansă de a reclădi ce fusese frânt. Crezi că îl vei ierta vreodată cu totul? M-a întrebat Frank, sorbind încet din cafea. Nu știu, i-am răspuns, privindu-i molcom chipul. Sunt zile în care mă amintesc totul și mă cuprinde iar furia. Zile când mă gândesc la felul în care m-a tratat și n-aș vrea să-i răspund la telefon. Dar există și momente când mi-amintesc băiatul de odinioară, fiul pe care l-am pierdut, și-mi doresc să-i mai dau o șansă. E normal, mi-a spus el cu bâlândețe. Iertarea nu e un eveniment, e un proces. Știu, i-am oftat eu. Terapeuta mea îmi spune același lucru. Da, mă duc la terapie. Frank m-a ajutat să găsesc o psihologă excepțională, doamna Aurora, o femeie de 50 de ani, oarecum ironic numele, care m-a însoțit pas cu pas prin tot coșmarul, abuzul emoțional, durerea, traumele. Ședințele au fost grele. Am plâns mult, am țipat și mi-a fost greu să mă confrunt cu tot ce s-a întâmplat. Dar, încetul cu încetul, am început să mă vindec. Am înțeles că nu eu eram de vină, că nu meritam niciodată să fiu tratată așa, că am dreptul să pun limite, să spun nu, ca să mă protejez. Și despre Melissa știi ceva? M-a întrebat Frank, ridicând din sprânceană. Eric spune că s-a măritat iarăși, de data asta cu un bărbat mai în vârstă, pe nume Rich. Are o casă mare la marginea orașului. Se pare că și-a găsit o nouă victimă, dar nu mai e problema mea și nici a noastră. Am terminat cafeaua într-o liniște plăcută. Păsările ciripeau afară, iar soarele încălzea ușor grădina. Știi ce mi-ar plăcea să fac astăzi? Am întrebat dintr-o dată, cu un zâmbet jucăuș. Ce? Să mergem la piața de producători, să luăm flori proaspete, poate niște legume, apoi să gătim ceva special. Să invităm pe Ellen și pe Ulia și să sărbătorim cele 8 luni. Frank a surâs larg. Mi se pare o idee minunată. Am pornit spre piață. Am ales un buchet viu colorat de flori, roșii zemoase, dovlecei verzi, ierburi aromatice abia culese. Vânzătorul, un domn pe nume Adrien, de vreo 60 de ani, ne-a recunoscut imediat, clienții mei preferați. Pe bune, cum mai merge familia? Foarte bine, mulțumim. Fiica mea a născut din nou, acum avem 3 nepoți.
Felicitări! Am exclamat, iar apoi am schimbat câteva glume scurte înainte să plătim. În drumul spre mașină, cu sacoșele pline, Frank s-a uitat la mine. Ești fericit aici, nu? Da, i-am răspuns, închizând ochii pentru o clipă. Mai fericită decât am fost vreodată în ultimii ani. Mă bucur, i-a șoptit el, căci fericirea ta mă aduce și mie bucurie. Seara, m-am apucat de gătit. Pui fript cu legume colorate, orez cu ierburi aromatice, pâine de casă și un desert răcoritor cu lămâie. La ora 7, Ellen și Julia au sosit cu sticle de vin și râsete gata să explodeze. Am cinat sub cerul înstelat, masa luminată de lumânări tremurânde. Am vorbit despre tot, despre copiii noștri, despre greșelile și izbânzile noastre. Ellen și-a amintit de divorțul de acum 20 de ani. Julia a vorbit despre durerea pierderii soțului, iar Frank ne-a împărtășit cum se simțise înainte să ne cunoaștem singur și rătăcit. Când a venit rândul meu, le-am povestit toată istoria, fără rețineri, despre Rick și Melissa, despre invadări, umilințe și durere. Iar când am terminat, Ellen mi-a strâns mâna cu ochii înlăcrimați. Ești o femeie curajoasă, Linda. Nu oricine ar fi avut puterea să plece și să înceapă de la zero, la vârsta ta. Nu m-am simțit curajoasă atunci. Dar, privind chipurile dragi ale prietenelor mele sub lumina bâlândă a lumânărilor, am știut că începusem cu adevărat să mă regăsesc. M-am trezit cu inima bătându-mi nebunește. Curajul nu e absența fricii, ci puterea de a acționa în ciuda ei, și tocmai asta făcusem. În acea noapte, după ce Ellen și Julia plecaseră, am rămas singur în grădină, privind stelele care păreau să-mi șoptească poveștile tuturor celor pierdute și câștigate. Mi-era teamă și totuși simțeam o ciudată liniște. Îmi pierdusem apartamentul, dar câștigasem un cămin. Pierdusem pentru o vreme legătura cu fiul meu, dar îmi recăpătaseră demnitatea. Renunțasem la viața mea de dinainte, dar primisem o șansă nouă. Telefonul mă smulse din reverie. Bună, mamă! Era Eric. Am eitat o clipă, apoi am răspuns. Bună, dragul meu! Totul e bine. Da. Am sunat doar să-ți aud vocea. Și să știu că ești fericită. Inima mi s-a strâns. Sunt fericită, Eric. Tu meriți fericirea mai mult decât oricine. Îmi pare rău că am fost eu cea care ți-a luat asta. Nu, i-a oftat ele, lasă-mă să termin. Merg la terapie de 8 luni, lucrez la mine, încerc să îndrept ce am stricat. Nu te mai rog să mă ierți, nici să ne întoarcem la cum eram. Vreau doar să devin o versiune mai bună a mea, ca, într-o zi, să-ți pot spune din nou tu ești mama mea fără să te rănesc. Am simțit cum mi se umplu ochii de emoție, dar nu erau lacrimi de durere, ci de speranță. Vei fi mereu fiul meu, Eric. Mereu. Mulțumesc, mamă. Te iubesc, chiar dacă nu merit. Și eu te iubesc. Am întrerupt convorbirea și am rămas cu telefonul în palmă, cu stele în priviri. Atunci Frank a ieșit din casă cu 2 cești de ceai. Ești bine? Cred că da. A fost Eric. Veste bună. Ne-am așezat pe banca din grădină, sorbind ceaiul aromat și lăsându-ne învăluiți de trilurile nopții. Pentru prima dată, am simțit pacea adevărată, nu fericirea perfectă, nu absența durerii, ci liniștea pe care ți-o dă certitudinea că ai supraviețuit, că ai rămas în picioare. La 69 de ani am învățat lecția cea mai valoroasă. Niciodată nu e prea târziu să o iei de la capăt, să te alegi pe tine și să fii fericit. Vântul legăna florile grădinii, Frank fredonă un cântec vechi, iar eu m-am lăsat cu ochii închiși și am zâmbit, pentru că, într-un final, eram acasă.